Salutare fani Pyro și bine v-am găsit la compilația specială pentru Halloween. Îl avem aici pe domnul Gigel cu sticker frumos Pyro King pe el și cu fățuca asta năstrușnică care abia așteptă să fie explodată. Iar pentru început avem ceva de efect, iar mai la sfârșit avem petarde. O scurtă prezentare, avem aici o baghetă cu crackling și stroboscop, două titireze, un stroboscop, o bilă de crackling, un Doom Boom crackling green, unul roșu, red. Avem aici și ceva cu efect și explozie, o bilă mare de crackling, am uitat cum îi spunea exact, și o banană pentru final. Iar la petarde avem niște picoluri, probabil voi da și o mitralieră ceva. Avem ceva petarde cu 3 focuri, cu 2 focuri și un foc tare. O mitralieră din aceasta cu 14 focuri de la Fire Show. Un Doom Boom simplu cu 0,2 grame. Un C4 Small, un La Bomba Mini. Un Vampire Bang 2. Bulldog, Doom Boom 120 decibeli. Show 120. Un C4. Un FS3 de 3,5 grame, unul de 1,8 grame, un Bravo XL, Wolf 2 Explosive Show, iar ca ceva mai rar avem aici un PS2 Shark. De asemenea, la final probabil veți mai vedea și ceva special, nu vă zic acum ce e, așa că rămâneți până la finalul clipului ca să vedeți exact la ce mă refeream. Nu uitați că acest videoclip este sponsorizat de Pyro King. Dar avem și câteva produse mai răruțe care nu se găsesc în România, pe care le-am obținut cu ajutorul celor de la EcoPyro. Nu uitați că găsiți ambele site-uri în descriere, iar pe Pyro King găsiți și un box cu numele meu. Aveți reducere 5% inclusă la acesta. Deci, fără a mai vorbi prea mult, să trecem la partea de efecte. Vreau neapărat să vă anunț de acest mega giveaway organizat de cei de la Pyro King. După cum vedeți, mai aveți 4 zile la dispoziție să vă înscrieți și puteți câștiga de la 500 de lei până la 1000 de lei, dând doar comanda minimă care este de 100 de lei fix. Cam atât, hai să trecem la compilație. Am revenit aici cu chestiile de efect. Nu uitați să dați un like pentru efortul pe care îl depun și hai să aprindem prima dată bagheta cu stroboscop. O să o pun cu capul în jos, sper să iasă ceva din ea. Wow! Ce tare se vede! Nu prea are dinți dovlecelul nostru, dar nu e nicio problemă. E aici ca să-l distrugem. Super tare! Continuăm cu următoarea chestie. Avem aici un titirez Rotacek. O să îl pun eu înăuntru și o să îl aprind. Am reușit. Ce tare! Avem aici un Velki Rotacek, un titirez mare. La fel o să-l pun înăuntru și o să mă distanțez foarte bine. Sper să nu îl explodeze. Vă las aici cu piesa de rezistență și anume banana albastră. Îmi pare rău de calitate, dar am fost puțin idiot și am filmat vertical, iar apoi a fost nevoie să tai clipul. Promit că nu se va mai întâmpla. Aveți aici testul la banana albastră. Am revenit aici cu partea de petarde. Avem aici pe domnul Gigel cu sticker frumos de la Pyro King și începem prima dată cu un crash. Frumos. Bun. Avem aici 3 picolouri, sperăm că se pot aprinde toate odată. S-a reușit. Au bubui doar 2, nu contează. Avem aici ceva petarde cu 3 focuri, cu un foc tare și cu 2 focuri.
Bun. Așa. Avem aici cele 3 dumbumuri cu flamă verde, flamă roșie și simplu. Băgăm prima dată pe cel simplu. Bun. Sperăm să nu îl distrugă. A rămas fără dinți domnișorul nostru. Avem aici cel cu flamă roșie. Frumos. Ce cerculeț a făcut. Iar acum avem și cel cu flamă verde. Bun, revenim. Avem aici un Vampire simplu original și cu un Vampire Bang 2. Încercăm să le dăm împreună. Sperăm că au luat. Da, au luat amândouă. Dar a aruncat Vampire simplu afară. Bun. Bulldog și cu un Dumbum 120, ambele de 0,5 grame. Începem cu Bulldog-ul. Sperăm să nu ne distrugă bostanelul. Acesta are întârziere foarte mare. Așa, iar acum continuăm cu Dumbum 120. La fel, întârziere imensă. Și am rămas fără bostan. Aparent acesta a rupt normele. Asamblăm puțin din bostan la loc și revenim cu ce mai avem. Show 120. Încă mai băgăm în interior cât mai rezistă până facem bucățele de el. Așa. Avem un La Bomba Mine. Nu focalizează? Ba da. Bun. Wow. A bubuit destul de tare pentru gramajul lui. Iar aici avem un C4 Small de la Pyromex. Nu a focalizat. Bun. A intrat exact înăuntru. Și a explodat excepțional de tare. Pentru cât de mică e ea. Avem aici un C4 și două FSC-uri diferite. Dăm prima dată C4-ul. Ăsta-i. Bun. Cred că o să bubuie tare asta. Da, exact cum mă așteptam. S3 de 1,8 grame. Și mai avem un FS3 de 3,5 grame. A făcut bucăți din el. Dăm mai întâi mitraliera aceasta, Magic Vampire. O să încerc să o bag înăuntru. Bun. A bubuit mai mult în aer. Așa. Continuăm cu acest Bravo XL. Acesta are fitil lung, e foarte calitativ. O să mă distanțez pentru că sigur o să sară adevărat asta. Da. Eram sigur. L-a făcut fărâme. Uitați puțin ce e aici. Avem aici una bucată carbon albastru sau verde, nu știu exact. O să încerc să-l bag aici înăuntru. Am noroc că are fitil destul de lung. Bun. Iar acum trecem la chestiile de 2 grame și mai mari, pe care sincer nu o să le mai stric să le bag acolo sub bostan, așa că doar o să le arunc. Wolf 2, 2 grame. Bun.
Wow, ce tare s-a auzit. Mă rog, și ecoul din pădure ajută la sunetul acestuia. Explosive Show, de la Fire Show, desigur. Tot 2 grame. Încerc să nimeresc acolo, în zona bostanului. Bun, sunet excepțional aici. O raritate, mă rog, mai mult sau mai puțin rară, un PS2 Shark. Vedem ce sunet are acesta, sigur va fi foarte calitativ. Distanțăm puțin mai tare. Da, super tare. Iar pentru cei ce a stat până la final, avem și 2 chestii speciale. 2 bombe în adevăratul sens al cuvântului, și anume o bucată de Joker, 10 grame. Nu știu dacă focalizează sau nu, îmi bate soarele în ochi. Și un Titan 5. Dăm prima dată Titanul, iar apoi vedem și sunetul Jokerului. La astea ne distanțăm adevărat. L-am aruncat și am plecat. Wow! A duduit pământul. Așa. Iar acum revenim cu ultima bombă, și anume Jokerul. Iar aici avem ultima bucată din această compilație, și anume Jokerul de 10 grame. După cum vedeți, aici este craterul lăsat de acel Titan 5 în pământ, în iarbă, e extrem de mare. Iar Jokerul îl vom pune separat ca să vedem și damage-ul făcut de acesta. Îl lăsăm așa. Iar acum o să îi dau foc. Și ne vom distanța adevărat. Wow! Parcă a făcut cu tremur, l-am simțit sub picioare. Iar craterul, putem spune că e de 2 ori mai mare decât cel lăsat de Titan 5. Mulțumesc de vizionare, cu voi a fost Red. Aceasta a fost compilația specială de Halloween. Nu uitați de abonare, like, toate alea ce știți că trebuie făcute pe YouTube. Până data viitoare, v-am pupat. Bye bye!